Ce înseamnă PIDU și ce proiecte propune? PIDU, înainte de toate, înseamnă un contract încheiat în urma unui concurs de soluții. Premizele sunt foarte importante pentru tot ce înseamnă planul integrat, pentru că a pornit de la nevoia beneficiarului de a găsi cea mai bună soluție pentru regenerarea urbană a centrului Bucureștiului. A stabilit niște obiective implicite, anume crearea unei identități puternice pentru centrul Bucureștiului, o marcă ușor identificabilă, obținerea unor efecte pentru ce înseamnă impactul economic, fiindcă e știut în orice mare oraș că pietonul este cel care aduce cele mai multe venituri la nivelul orașului. Mario, din punct de vedere al pietonului, ce vă vedea schimbat pe centrul capitalei, pe stradă? Dacă poți să spui câteva vorbe. În primul rând, ar trebui atractivitatea străzii trebuie schimbată și aici atractivitatea poate fi schimbată doar în contextul în care premizele se schimbă. Trebuie să scăpăm de o sufocare a mașinii. Deci, practic, mașinile sunt un prim pas care trebuie să-l rezolvăm în a nu le mai vedea atât de prezente. Iarăși, trebuie să creăm accesibilități foarte mari la nivelul pietonului, al biciclistului, transportului în comun. Sunt modele alternative față de cel al automobilului. Deci spune-mi cam de unde începe PIDU, așa, de unde începe proiectele și în fiecare locație cam ce schimbări ar, adică ce veți face acolo ca să înțeleagă tot. Deci, până una, PIDU este o mare strategie. O strategie care are la bază niște principii general valabil europene. Europa vrea să aibă orașe frumoase, create pe o strategie proprie, bazată pe o experiență de ani buni în dezvoltarea orașelor proprii și încurajează lucrul ăsta. E, în contextul în care tu predai o strategie bazată pe asemenea principii, care la rândul ei strategie obligată să-i propună niște proiecte ancoră, niște proiecte care să poată să facă să se întâmple acea strategie, ești pe drumul cel bun. Acele proiecte ancoră care le propui în strategie, ele vor fi finanțate cu bani europeni. Da, zi-mi exact, de strategia asta practic este, a pornit de la tub în urmă cu 10 ani și practic propunem un traseu pietonal ca să... De unde începe traseul propunem, acesta? Și un... propunem altceva. Propunem odată conștientizarea unor valori în centru sub forma unor camere urbane. Aceste camere urbane au fost legate printr-un traseu preponderent pietonal. Care e traseul acesta? Pe unde trece? Traseul e, de fapt, o buclă care se întinde de la Piața Romană până la Piața de Flori în Rahova. Altfel spus, sunt cam 9,5 km de străzi, deci traseul se află pe străduțe preponderent mici, la scară umană. Străduțe care tocmai asta îți dau un confort de senzație, o plăcere, o relaxare. Nu ai problema unui vâj al mașinilor, exact acea stare de stres, de disconfort care o vezi pe Calea Victoriei sau pe Bulevardul Maghieru, să spun. Primăria Capitalei a semnat cu voi contractul acesta pentru strategie, pentru PIDU, la sfârșitul anului 2010. Au trecut aproape 4 ani de atunci și centrul Capitalei, practic, nu s-a schimbat nimic. Ce ați făcut până acum și când vom avea primele proiecte implementate? Înainte de toate ar trebui precizat că acest contract are mai multe etape de derulare. Un an de zile a fost alocat pentru elaborarea strategiei,
Ce înseamnă strategia? Înseamnă analize multisectoriale, începând de la componenta de mediu până la cea de trafic, de istorie urbană, după care sunt perioadele obligatorii prin lege de consultare publică, votul Consiliului General și însușirea strategiei ca document programatic pentru ce înseamnă investițiile în zona centrală, deci aproape un an și jumătate. România e o țară cu dificultăți în stoc, în livrarea datelor și pentru că am urmărit metodologii și am respectat rigorile necesare, asta a fost, a însemnat și timp pierduți, da? Timpii de așteptare pentru a primi datele necesare realizării analizelor. Apoi, am parcurs etapa elaborării temelor de proiectare, etapa studiilor de prefezabilitate și în momentul de față ne aflăm la cea de-a doua tranșă de studii de fezabilitate comandate de primărie. De menționat că 8 luni de zile le-am pierdut până la semnarea contractului pentru că am avut dificultăți generate de competitori, respectiv contestații și judecată la Curtea de Apel. Propriu-zis, semnarea contractului s-a făcut în 2011 și celelalte etape le-am menționat deja. V-ați prezentat încă de anul trecut în dezbatere publică pe site-ul Primăriei Capitalei planurile urbanistice zonale care practic bat în cuie cum vor arăta la nivel macro aceste proiecte. Iar aceste planuri s-au împotmolit la Comisia Tehnică de Urbanism, unde au fost și o discuție destul de aprinse. Oamenii spun că da, n-ați studiat suficient, că nu sunt suficient de complete și... Bun, acum, cum și spuneam în alte ocazii, din punct de vedere profesional există tot timpul păreri și păreri. Există, bineînțeles, cutume, obișnuințe ale unor reflexe, ale unor gândiri teoretice mai vechi sau există iarăși gândiri care sunt pe alte criterii de valoare și evoluție de dată mai recentă. Noi suntem într-un fel sau altul, zicem noi, pe o zonă mai proaspătă de lucruri. O zonă care, să spun, nu merge pe criterii de tip compoziție urbană, adică ce vreau să spun, suntem într-o zonă de accesibilizare și atractivitate. Mai bine spus, orașul se determină în mare parte acum, din punct de vedere a avea sau a nu avea succes, pe cele două paliere de atractivitate și accesibilitate. Bineînțeles că intră toate teoriile de mobilitate nouă, alternativă, oraș dens, oraș iarăși care păstrează o identitate sau nu păstrează, principii de regenerare urbană, iarăși deci, apar. Deci, practic, spuneți că e o diferență de opinie între... Dacă... Ne întrebați, nu neapărat o diferență de opinie, percepția mea a fost cu totul alta. Noi am, așa cum am spus, am parcurs două etape anterioare de consultare publică. Nimeni, Comisia de Urbanism n-a avut amendamente la momentul respectiv și cred că erau cele mai bune momente înainte de votul Consiliului General să vii și să participi la definitivarea unui document strategic. Nu înțeleg de ce a trebuit să ajungem în Comisia de Urbanism să dezbatem probleme care nu mai sunt de fond la acest moment, pentru că noi urmărim să obținem niște planuri urbanistice zonale pentru realizarea unor investiții punctuale și nu să generăm seturi de reglementări pentru zone cu viitor foarte incert. Noi nu avem de unde să cunoaștem. De ce n-ați studiat mai mult și de ce n-ați mai complete documentațiile? Pentru că vă dau un exemplu pe care l-am realizat odată cu publicarea articolului de Hot News. Domnul decan Florescu, membru al Comisiei de Urbanism, ne este partener la realizarea planului urbanistic general. În confruntate cu cerințele licitației, orice ofertan și-a însușit
documentele cadru ale municipiului București. Printre ele se află și planul urbanistic integrat, despre care am observat acest detaliu în momentul în care spune că nu va prelua nimic în planul urbanistic general, deși PIDU este anexat la contractul pentru realizarea planului urbanistic general. Rămâne să apreciez noastră motivele inconsecvențe, nu știu, poate a fost o situație strict contextuală, dar din punct de vedere al coerenței unor decizii, au coerenței unor acte, era cel mai nepotrivit membru al Comisiei de Urbanism de a contesta preluarea planului integrat în planul urbanistic general. Câte proiecte propune PIDU și câte subproiecte? Știu că erau foarte multe și care este valoarea estimată a acestor proiecte? Adică câți bani va avea nevoie municipalitatea să le implementeze și de unde se vor lua acești bani? Ce finanțare? În privința rigorile concursului de soluții organizat în 2010 au fost impuse de programul operațional regional. Deci intenția beneficiarului a fost de a obține finanțare externă, pentru că, așa cum ai spus, planul integrat de dezvoltare este un instrument european folosit de aproape toate țările membre în perspectiva obținerii unor finanțări. Au fost mai multe programe de finanțare pentru dezvoltare urbană, așadar nu vizează o planificare urbană, cât demonstrarea impactului unor investiții în zonele defavorizate ale orașului. De aceea noi am analizat raportul ăsta în planul integrat nord-sud în momentul în care am oferit soluția. Și acum, planul integrat lasă posibilitatea obținerii și de finanțare europeană, dar și de a finanța din surse proprii alte investiții care sunt înlănțuite cu cele care sunt finanțate european. Și cam care este valoarea estimată acestor investiții? Valoarea estimată, deci ar trebui să operăm cu o distinție. Noi am propus... Era vorba de vreo 200 de milioane de euro. Absolut. Din câte... Minim 200 de milioane. De ce? O parte dintre proiectele vizate fac obiectul contractului nostru de realizare până la faza de proiect tehnic. În schimb, strategia propune un număr de peste 60 de proiecte, cum ar fi reconfigurarea marilor piețe, de exemplu Piața Victoriei, Piața Unirii, și pentru care se vor obține finanțări din alte surse, proprii sau atrase. De-aia se face o confuzie între cele portofoliu de 20 de proiecte pentru care facem noi proiectare până la nivel de proiect. Care sunt cele 20 de proiecte? Cele 20 de proiecte ar fi traseul pietonal la nivelul central. Care, de fapt, are alte 42 de subproiecte, deci reprezintă un mare, mega proiect, ca să spun așa, pentru București. În rest, apar diverse zone, precum Piața de Flori, Podul Calicilor, Podul Mihai Vodă, Bulevardul Unirii, Piața Constituției, Antim, zona de în fața mănăstirii Antim. Vorbim de iarăși diverse monumente de for public care se vor pune în valoare, Curtea Veche, Catacombele, sunt, deci ele în total, n-am acum exact o listă, dar fac referire în exact la puncte, să spun, nevralgice, care sunt părăsite, sunt, să spun, nepuse în valoare. Tocmai ce spuneam, Europa vrea zone care sunt în paragină lăsate sau sunt cu un potențial major în centru, în zone importante, dar neutilizate, nepuse în valoare, Europa vrea să le promoveze. Tocmai asta e, de fapt, ceea ce am făcut și noi. Pe lângă proiectele acestea de amenajare a spațiului public de la suprafață, voi aveți propus să fiecare mare piață, Piața Constituției, Piața Lahovari, Piața Cantacuzino,
Așa, și jos la izvor, aveți probleme să parcare subterană. Unele fiind destul de mari. Este foarte... O parcare, mă rog, parcarea de la universitate a costat 10 milioane de euro sau 11 milioane de euro și are cât 400 de locuri. Vreau să vă întreb dacă, mă rog, voi veți aplica pentru tot proiectul, pentru cele 20 proiecte, inclusiv parcările subterane, pentru finanțare europeană sau doar pentru amenajarea spațiului public? Așa cum am spus, toate proiectele sunt finanțabile europeană, în sensul că respectă condiționările prevăzute de programul operațional regional. Și cine ar urma să facă parcările? Adică primăria ar urma să le facă sau se vor face în parteneriat public-privat sau cum se va întâmpla? În schimb, aici e decizia exclusivă a beneficiarului, pentru că noi realizăm un proiect. Modalitatea de finanțare a proiectului este decizia beneficiarului în funcție de politica pe care o consideră oportună la momentul respectiv. Și vă dau un exemplu. În cazul în care să presupunem că un operator foarte puternic de parcări ar intra pe piața din București și municipiul ar considera că cel mai bine este să nu finanțeze din surse proprii sau să nu finanțeze din surse europene aceste parcări, pentru că ulterior ar fi obligat să le și opereze și ar considera că nu are expertiza necesară să opereze aceste investiții. Așa cum spuneam, dacă vrea să creeze o competiție în care unul, doi operatori europeni să vină să opereze parcările la nivelul centrului, atunci e mult mai simplu să scoți un pachet de 4-5 parcări pentru un operator sau doi, fiindcă numai așa își pot recupera investiția dacă operează și să vii și cu o politică publică, adică vorbesc de reglementări, care să interzică parcările la suprafață, parcările pe străduțe laterale, acolo unde vedem bine că nu ne ajută la nimic nici ridicarea mașinilor de către alți operatori, așa cum a fost până acum, și nici interzicerea parcării. Vă întreb de parcări pentru că arhitectul șef a condiționat realizarea proiectelor de amenajare a spațiului public de realizarea parcărilor. A spus, dom'le, noi nu putem să interzicem parcarea la suprafață și să eliberăm străzile și trotuarele de mașini, dacă nu avem unde să băgăm. Adică nu... El s-a bazat oricum și pe strategia PIDU, că strategia PIDU ce face? Creează o prioritizare a unei mobilități pe anumite zone. Altfel spus, nicio strategie de oraș nou nu-ți elimină complet o coordonată. Că este vorba de automobil sau eu știu ce altceva. Eu vă întreb, că... proiectele acestea ale voastre pentru amenajarea spațiului public se pot face fără parcări sau nu se pot face? Nu se pot face fără parcări, că ele devin în contextul respectiv neinteresante pentru o anumită categorie de utilizatori ai zonelor. Și mai mult decât atât, nu poți aplica o sancțiune până nu oferi alternativa. Deci primul pas pentru noi reglementări în privința parcărilor la suprafață înseamnă să dai cetățenilor o altă posibilitate. Câte locuri de parcare sunt în parcările acestea propuse de dumneavoastră? În parcările propuse de noi sunt în jur de vreo 2000 și ceva de locuri, cam așa. Practic, necesarul este de 10 ori mai mare pentru zonele astea față de cum este acum. Dar mergând pe o politică corectă și de descurajare, încercăm într-un fel să existe, dar la un nivel de preț ridicat. Adică, altfel spus, vrei să folosești mașina în centru, da, poți să o folosești, dar te costă. Și cu riveranii ce se întâmplă? Riveranii trebuie să învețe și ei că, precum spuneam, în toate orașele Europei și lumii, orașele mari, mă refer, centrul este prea scump ca să stea mobilat pe gratis cu mașina ta. Altfel spus, centrul este al nostru, al tuturor, al pietonilor, al turiștilor și
faptul că tu locuiești în centru nu înseamnă că ești un trimis de-a lui Dumnezeu pe pământ și îți permiți să vii cu acea mașină urâtă care îmi înghesuie mie spațiul meu de pieton, de eu știu ce alte oportunități de terase sau eu știu ce alte lucruri atractive aș mai putea să le am la nivelul pietonului, să mi le înnece. Da, ca să nu fim înțeleși greșit, aș dori să fac o completare. Noi am făcut un audit pentru ce înseamnă zona centrală, în sensul în care pentru străzile unde se vor face investiții pentru facilitarea accesului pietonal, să existe o paritate în privința numărului de locuri de parcare în parcările de care am vorbit. Adică, riveranii nu vor rămâne lipsiți de parcare sau de loc de parcare, ci vor fi privați oarecum de obiceiul de a parca mașina acolo unde ai nevoie. Și anume, la 2 metri de destinația ta. Am înțeles. Eu vă întreb așa, pentru că următoarea întrebare este: când credeți noastră că primul din cele, să zicem, 20 de proiecte pe care le-ați propus va fi implementat? Adică vom putea vedea desenele acelea frumoase pe care ni le-ați prezentat, vom putea vedea în realitate. Prima tranșă de studiu de fezabilitate a fost predată de noi anul trecut. În schimb, pentru că vorbim de finanțare europeană și vorbim și de alte presiuni care bugetare, propriu zis, așteptăm ca exercițiul financiar pentru 2014-2020 să fie deschis pentru programul operațional regional. Din acel moment înseamnă 6 luni de zile pentru elaborarea proiectului tehnic, 3 luni de zile probabil va evalua documentația Ministerul Dezvoltării, eu știu, cel puțin un an de zile până la semnarea primului contract de finanțare, din momentul în care se va deschide sesiune. Din moment. Dacă se întâmplă anul ăsta, înseamnă că la anul putem vorbi de primul contract. Primul... Și după ce se semnează contractul până când încep lucrările, mai trece 2 luni de zile pentru atribuirea unui contract de lucrări. Deci, într-o gestionare eficientă împreună cu beneficiarul, nu e chiar atât de îndepărtată perspectiva realizării începerii unor lucruri. Lucrări. Deci care ar fi termenul de începere? Cel mai 2016, optimist termen, să zici, pentru prim obiectiv realizat, ne referim acum, nu început. 2016. Da. Ok, există vreo garanție că veți obține aceste fonduri europene? Mă rog, primăria nu cred că ar avea vreodată 200 de milioane de... Ce am putea înțelege, adică, prin garanție? De experiența noastră, ați mai obținut fonduri europene? Da, asta am făcut. Cunoaștem toate rigorile în direcția asta. Nu avem temeri, nu avem necunoscute în privința unei documentații sau propunerii unui proiect care să obțină finanțare. Din certitudinile în momentul ăsta sunt legate de ziua în care vor începe finanțările în România pentru nou exercițiu financiar. Toate investițiile și toate proiectele propuse sunt eligibile pentru a obține pentru a fi finanțate din fonduri nerambursabile. Acum un pic punctual, așa că au fost discuții foarte mari dintre proiectele pe care dumneavoastră le-ați propus legat de Bulevardul Unirii. Vecinii au fost foarte nemulțumiți că vreți să propuneți închiderea două dintre cele patru sensuri de benzi de circulație și doriți oarecum să mutați axul bulevardului, să faceți o parte din, mă rog, ce acum carosabil, să faceți pietonal, plus să mai tăiați niște copaci uscați. Vreau să vă întreb exact ce doriți să faceți acolo și câți copaci vor fi sacrificați sau dacă vor fi? Da. Discuția cu Bulevardul Unirii este o discuție de cum reușești să creezi un bulevard complet inatractiv într-o zonă în care deodată să apară succesul, să vină lumea, să zic, să o muți lumea de la mall, să o aduci pe bulevard. Că de fapt aici este ce te face pe tine pieton să te muți din obișnuința ta de la mall, să ajungi să fii consumator al unui asemenea spațiu. Păi e simplu, ai nevoie de calitățile
maxime care poate să ți le dea un spațiu urban. Și asta ce înseamnă? Înseamnă confort urban, înseamnă atractivitate pe toate planurile, înseamnă iarăși o zonă comercială foarte vie, care îți generează, sunt motoare de atractivitate și ele la rândul lor majore și iarăși înseamnă foarte mult o umanizare a scării lui. Altfel spus, o spargere a monumentalismului absurd de tip bulevardul, cum era pe vremuri denumit, Victoria Socialismului, care se termina în Casa Poporului. Deci toată această grandoare falsă, artificială, care n-are nimica cu umanul din noi. Și de fapt e o luptă între o reprezentativitate a unei puteri și a unei forțe, să spun, doar declarative, declarate așa la nivel de stat dictatorial, și o declarare a forței omului, a forței pietonului, a plăcerilor lui, care sunt chiar și spre o zonă ludică dusă, o zonă foarte jucăușă și relaxată. Dar concret, ce anume veți face acolo? Altfel spus, e, pe zona de circulații este foarte important să nu se închidă circulația auto. Este foarte important să se diminueze ca semnal, să se diminueze ca politică circulația auto, dar în completare puternic încurajată cu transportul în comun. Altfel spus, cele trei niveluri pe care le promovăm de mobilitate nouă în bulevard, pietonul, mă rog, acum există pietonul, dar nu la scara la care vrem să îl introducem pe multe căi acolo, bicicleta și transportul în comun trebuie să devină alternative pentru ceea ce înseamnă acum singura accesibilitate reală, automobilul. Și mergând pe considerentele astea, o masă sporită de oameni va veni în final pe toate cele trei noi paliere promovate. Cât scop ai fost ea? De tăiat nu vor fi tăiați decât acei copaci care sunt morți deja, și mă refer aici, sunt în, cam în jur de 1% sunt morți, în jur de 1% din câteva sute de copaci, deci asta reprezintă vreo 10 copaci, să spun, de tipul 100% morți. Ce este iarăși, să zic, neplăcut, este, sunt o zonă de tei care sunt pe marginea bulevardului, în partea de nord, care de fapt sunt arși de soare și ăia iarăși ar trebui înlocuiți. Cât sunt aceste? Iarăși vorbim în cadrul lor de iarăși vreo 10, adică nu sunt, eu știu, vorbim de sute altfel de exemplare care există acolo. Dar nu desființați cum ar veni un rând de copaci? Nu, încă o dată. A fost o neînțelegere? Neplăcută neînțelegere de altfel, pentru că ne-am trezit cu obiecții care n-au de-a face cu proiectul în sine. Am înțeles. Și în momentul de față rămâne ca noi să gestionăm barierele apărute în comunicare cu riveranii, pentru dar riveranii că o altă discuție. Și de faptul că vreți să puneți acele cafenele, acele pavilioane de sticlă, spune că vor, mă rog, vor genera gălăgie. Da, încă o dată, strategia centrului este o problemă care privește pe toți bucureștenii. Centrul aparține bucureștenilor și nu al localilor. Altfel spus, e greu să crezi că într-un centru de oraș modern o să ai o zonă periurbană, liniștită, în care o să cânte doar natura în jur și o să fii tu cu cățelul și eu știu cu cine la plimbare. Nu, e un centru care trebuie să fie viu, vivace. Orice centru de succes în orice oraș este un centru viu, plin de oameni, plin de viață.
Nu poți să ai, să zic, orice teorie de succes care să te pună într-o zonă a dormirii și a liniștii complete. Asta nu înseamnă că vor fi deranjați, pentru că odată cu reabilitarea zonei se pot propune reglementări, până la urmă nu vine nimeni să-i disconforteze. Iar am avut o problemă de înțelegere a proiectului și e paradoxală situația. Își doresc o refuncționalizare a Bulevardului Unirii, toți cei care locuiesc acolo. E vizibil faptul că bulevardul nu funcționează. Bulevardul nu este atractiv. Până la urmă, ce propunem? Propunem ca bulevardul să devină o zonă atractivă, nu o zonă de disconfort a riveranilor, pentru că nu o să venim acum și cu investiții care să facă bulevardul de nelocuit. Nici nu ca pe discuție. Am înțeles. O altă întrebare, dacă totuși nu se vor lua fonduri europene pentru aceste proiecte, ce alte alternative de finanțare ar fi, dacă ele există? Hai să vă dau un exemplu. Parcările pot fi făcute așa, cum am spus, într-un parteneriat public-privat. Ele reprezintă investiții sigure. Am făcut o analiză de sensibilitate în direcția asta, pentru că sunt la nivel central. Și totul stă în însușirea de către municipiu a unor reglementări pentru zona centrală. Ele sunt inevitabile. Trebuie să au politică de mobilitate și Bucureștiul se îndreaptă în direcția asta, vrând nevrând. Presiunea asupra Bucureștiului ca și asupra Ilfovului în genere, ca zonă foarte dezvoltată din punct de vedere economic, va obliga pe toată lumea să ia decizii în direcția asta, chiar dacă ele au fost evitate poate uneori din teama de a provoca neplăceri cetățenilor într-o primă fază, dar n-avem cum să nu ne disciplinăm. Pentru celelalte investiții și pot fi făcute oricând din surse proprii, dar, așa cum am spus, ele fiind dimensionate și îndeplinind toate condiționările pentru obținerea unei finanțări europene, nu e doar decizia beneficiarului să nu obțină finanțarea asta. Și mai face o mențiune. Mă așteptam, pentru că vorbim de acest proiect de 4 ani de zile, ca Ministerul Dezvoltării să vină în întâmpinarea Primăriei Bucureștiului și să o sprijine foarte mult, pentru că vorbim de un portofoliu de investiții de cel puțin 200 de milioane de euro. Ori nu cunosc alt proiect în România care să aibă anvergura asta, nu cunosc să aibă acest stadiu avansat de elaborare. Dacă s-ar lua o decizie sau avea o mobilizare în foarte scurt timp, am putea să vorbim de... Culegem roadele directe ale acestor proiecte. Putea fi în toată această perioadă gestionat la nivelul administrației publice centrale. Deci municipiul și-a făcut datoria, a alocat un buget, a încheiat un contract și a găsit o strategie, mai bună sau mai rea. Important este, și spun asta tuturor celor care sunt urbaniști, sunt arhitecți, acest proiect este doar o bază, el poate fi îmbunătățit la nesfârșit, până la ajungi la nivelul de detaliu de centimetru pătrat pentru ce înseamnă zona centrală. Aș vrea să nu mai existe conflicte și să nu împiedicăm beneficiarul în a obține fonduri, pentru că vorbesc de conflicte profesionale sau de opinie, ele nu sunt deranjante cât ne asigură o evoluție. Important este să nu blocăm, pentru că Bucureștiul are nevoie de o zonă centrală demnă de un oraș european. Nu știm niciodată dacă ni se mai propune un summit sau o conferință importantă la nivel internațional. Asta este miza pentru toți. Da? Să avem un oraș cu un centru care să arate ca un centru de capital european. Iar realitatea este că consorțiul din care facem parte noi mai are pe lângă reprezentanții, noi suntem reprezentanții a două firme, mai sunt încă 8 firme care ele la rândul lor sunt firme foarte prinse în ceea ce înseamnă excelența în detaliul de calitate al unor lucruri
atât la nivel, să zic, de arhitectură, cât și la nivel de detaliu, pur și simplu de mobilier urban. E foarte important acest lucru, pentru că dacă ai un consorțiu care poate să-ți ducă proiecte de calitate, succesele sunt ca și garantate într-un fel. Mai avem foarte puțin timp, două întrebări, că tot vorbim de parteneriat public-privat și vorbim de parcarea de la, mă rog, de parcări realizate în acest fel, parcarea de la universitate este un exemplu, spațiul deasupra fiind amenajat în urma unui concurs, dar fiind amenajat de firma care a realizat și parcarea și a fost una dintre cele mai criticate spații publice realizate în ultimii ani în București, practic fiind betonat toată acea suprafață. Dacă, ca și arhitect, dacă puteți propune o... ce s-ar putea face rapid pentru a îmbunătăți acest spațiu, ca să fie bine vara, căldură și murim dacă stăm acolo, ne prăjim. Deci una dintre premizele esențiale ar fi înverzire și aducerea unor sisteme într-un fel chiar și punctuale de apă, de eu știu, de arteziene. Da, a unor fântâni sau a unor instalații care tocmai să poată da un microclimat corect. Asta este obligatoriu. Deci nu poți să creezi un spațiu în București, un spațiu public, care oricum are un disconfort al zgomotului, fără să-l concepi într-o organizare, într-o organigramă lui, cu zone de relaxare, cu zone de umbră și zone de confort termic. E o cerință obligatorie. Cu atât mai mult cu cât acolo e un platou întins, acum bate vântul, bate soarele, e complet nefericit proiectul. Că tot vorbim de spații publice, Primăria Capitalei și primăriile de sector s-au apucat deja să amenajeze niște spații publice, fiind tot așa câteva exemple nefericite, cele pe Maria Rosetti, după care a mai fost Bulevardul Unirii, partea între Alba Iulia și Piața Unirii. Vreau să vă întreb, aceste proiecte n-au fost discutate nicăieri în mod public, ce părere aveți despre ele? Adică au apărut acolo. Primăria Capitalei a efectuat câteva reparații, deci nu s-au reamenajat complet anumite piețe. Să zicem că au avut o abordare mai flexibilă, dar intră în categoria reparațiilor. În schimb, nu o viziune neapărat de vreo strategie, sunt oricum o upgradare cumva, dar clar nu e. În schimb, orice alte proiecte care ar afecta zona centrală ar trebui gestionate de Primăria Capitalei, pentru că până la urmă cred că eu înțeles că au nevoie de investiții care să devină atracții. Dacă vorbim de o piață, cum ar fi Piața Unirii, ea trebuie reconfigurată astfel încât să devină o atracție, să devină un loc demn de a fi luat de turist ca amintire. Asta vedem în orice mare oraș al lumii, are câteva zone foarte bine definite, foarte un timp cunoscute de orice turist care a trecut pe acolo. De la premiza asta am pornit, așa cum spunea Mario Cuibuș mai devreme, conectezi zonele cu identitate între ele la nivel central și le ajuți să devină accesibile, atractive. Dar ce e foarte important, iarăși, trebuie concursul promovat, concursul de arhitectură și urbanism promovat într-un mod corect, nu cum a fost la universitate, și corect înțeles ideea de binom care trebuie să se întâmple între tema unui concurs și juriu. Juriu foarte important. Exemplu de la universitate a fost tocmai că juriu nu a fost un element corect. N-a fost ales într-o corespondență cu excelența membrilor, personal a membrilor în spații publice. Bine, acum a fost o problemă la universitate că nu s-a respectat nici măcar proiectul care a câștigat concursul, adică arhitectele care au făcut, nu s-a respectat nici măcar ceea ce au propus. Dar nu e esențial, era chiar mai rău, sincer, era mai rău
să se întâmple acel proiect, pentru că, din punctul meu de vedere, e rău că nu s-a respectat un concurs, dar e rău că ar fi fost și mai rău să se fi respectat, părerea mea personală, acel concurs. Pentru că juriul n-a fost cel corect, a ales niște proiecte greșite. Juriul este binomul esențial, al doilea element al, să zic, concursului, care trebuie să se întâmple în mod corect. Și e foarte important, iară, să se găsească un sistem funcțional pe o zonă de achiziții publice care să fie foarte rapid și flexibil. Că aici legea... Bine, eu cred că e deja foarte flexibil, dacă mă întrebați pe mine la... Nu, merge greu, e greu, adică nu un instrument facil pentru un politician, pentru un primar, să stea să piardă mult timp, multe luni în așteptarea unor rezultate ca să le pună. Și aici este problema. Cum faci pe achiziții publice un instrument flexibil, ușor și rapid implementabil? Că lumea vrea să aibă și rezultate cât de cât palpabile, repede.